A fost lansată licitația pentru construirea Institutului Regional de Oncologie Timișoara. Proiectul de peste 250 milioane de euro va fi cea mai mare investiție în sistemul de sănătate din România, în afara Bucureștiului. Spuneam în urmă cu 2 luni că ruina aflată pe calea Torontalului va deveni istorie și iată că de azi suntem în faza în care pornim licitația pentru a găsi un constructor care să ridice Institutul de Oncologie. A fost o muncă titanică pentru a reuși să punem la punct toată documentația necesară scoaterii la licitație pentru a obține toate avizele și autorizațiile, dar până la urmă am reușit. Vorbim despre cea mai mare investiție în sistemul de sănătate din România, în afara Bucureștiului, acest proiect constând peste 250 milioane de euro, iar această unitate sanitară reprezintă speranța pentru mii și mii de pacienți oncologici din toată zona de vest a țării și nu numai. Am mai spus-o și repet, sănătatea reprezintă principala prioritate pentru mine, transmite președintele interimar al Camerei Deputaților Alfred Simonis. Conform proiectului, viitorul Institut Regional de Oncologie Timișoara va avea 250 de paturi și va cuprinde un ambulator de specialitate integrat cu 26 de cabinete medicale pentru fiecare subspecialitate, precum și săli de tratament. Totodată, unitatea medicală care se va construi pe calea Torontalului va dispune de 6 săli de operație, radioterapie, laborator de medicină nucleară, dar și un centru de transplant medular și celule STEM.